Privind convocarea Consiliului Local Mândrași de Țibacău, ședință ordinară din data de 27.10.2023. Articolul 1. Se convoacă ședința ordinară a Consiliului Local Mândrași în data de 27.10.2023. Ședința are loc cu participarea fizică la școală Emil Brăiescu, Satura Comunală, Mândrași de Țibacău, cât și prin utilizarea unor mijloace electronice de vot. În condițiile articolului 137, alineatul 1, numărul 57 din 3.7.2019. Așa. Proiect numărul 1. Proiect de hotărâre pentru modificarea anexei numărul 1 al HR numărul 19 din 23.3.2022 privind aprobarea organigramei statului de funcții și numărul de personal din aparatul de specialitate al primarului Comunei Măriva și a celorlalte structuri și servicii publice subordonate Consiliului Local al Comunei Măriva. Inițiator primar Costă Șerbache. Proiect numărul 2. Proiect de hotărâre privind scoaterea din funcțiune și încasarea unui mijloc fix autorizată de acea camion 4 ruși, antifabricație 2005, proprietatea privată a Comunei Măriva, Județul Bacău. Inițiator primar Costă Șerbache. Proiect numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobare impusă pentru construirea locuinței unifamiliare și împrejurări teren, sat Măgura, stat aprobat cu numărul 23, Comuna Măgura, Județul Bacău, beneficiat Bulaie Leonard Vilan și Bulaie Elena Daciana, inițiator primar Costă Șerbache. Proiect numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului de utilizare și funcționare a locului de joacă aflat în administrarea Comunei Măgura, Județul Bacău, inițiator Consiliul Local, inițiator Consiliul Local, doamna Vreceanu Sorina. Proiect numărul 5. Proiect de hotărâre privind participarea OATE Comuna Măgura, Județul Bacău, la elaborarea studiului de oportunitate pentru gestionarea până fără stăpân, a regulamentului serviciului și a documentației de atribuire în vederea nivelării serviciului de gestionare a până fără stăpân. Inițiator primar Costă Șerbache. Și proiect numărul 6. Proiect de hotărâre privind alegerea de ședință pentru perioada noiembrie 2022 ianuarie 2023. Inițiator primar Costă Șerbache. Înainte de a se pune la vot proiectul ordinii de zi, vreau să spun că toate proiectele de ordinea de zi sunt însoțite de documentele prevăzute la articolul 36 alineatul din codul administrativ. S-au primit și avizele consultative de la comisiile de specialitate, care sunt favorabile. Prin urmare, toate proiectele îndeplinesc condiția de a fi supuse la aprobarea proiectul de ordine de zi și la dezbatere. Supunem la vot proiectul de ordine. Cine este pentru? Înainte de a trece la punctul de ordine de zi, sunt două procese verbale. Primul proces verbal este de 29.09.2022 în ședințe ordinare. Discuții? Supunem la vot. Completări? Punem la vot. Cine este pentru? Și mai avem procesul verbal de la ședința extraordinară convocată de îndată, din data de 6-10, când am discutat cu... Discuții? Da. Supunem la vot. Cine este pentru? Abțineri? Pui. Două abțineri. Da. Pentru ce vă... Avem un dat de președinte la sobra asta. Și am intercitat. Vreți să rămâneți la ședință sau? Nu, dacă se poate, poate începe repede și... Sigur. Păi să dați că vin de gând și... Nu mi-am găsit domnul Alexandru, încercăm la prezentat și am venit să vă arăt când era pe dată că am făcut o momentul lui Pascal Jordache. Dacă doriți, puteți începe cu începutul. Asta, despre și cum am venit. Concept. Acum 3 luni, nu știu dacă știți, tatăl meu a decedat, este o problemă mai tristă, bine, am făcut cum de tatăl meu. Pe terenul tatălui meu se află fântână. Eu acum 3 luni am fost până acolo. Și am avut o discuție cu Coș. Nu știu cum îi spune, pe el Plăcica. Nu știu cum îi spune, deci e notat aici. Mă scuzați, Mihalache Ion și Mihalache Brica, sora. Și avea depozitat ilegal, consider eu, și vor considera mai departe persoanele care hotărăsc, mă scuzați, am avut emoție,
Și nu mai am făcut, dânsul a devenit ușor agresiv față de mine, familia mea, mama era cu mine și tatăl meu a spus că el nu mai este. În urmă discuție pe care am avut-o, un exces de zel, na, vârsta, fântâna avându-se pe terenul meu și știind că doar el se folosește de ea, fiind o fântână care e doar pentru animale folosită, toți ceilalți în jurul fântâna sorbie, le-am dat interzis să mai folosească fântâna. Fiind el proprietatea mea, la un drept, bunul meu, proprietatea mea, am vrut să hotărăsc asta colegi. Am vedea că dânsul nu are nevoie să-și mute gunoiile din gardul meu și am nevoie să ia pe ala pentru animale. După toate astea, un șir de amenințări, da, ca cum se întâmplă, a fost sunat domnul Talal, o să confirme, poliția, că deja a fost pe lescă la dase, domnul Talal, în prezență de spirit, a spus, băi, a gândit și acolo, nu faceți ambiții și ne vedem luna în primărie. Cumva lucrurile s-au așezat, nevăzând că nu vine nici poliția, nici domnul viceprimar, care încă o dată îl felicit, pot spune, dacă contează, să va avem grijă să vedem luni, asta de întâlnițe sâmbătă. Eu am plecat, cumva s-a adunat, cu gândul că vin luni cu, la poliție și să vorbesc cu domnul vice și cu domnul primar. Am plecat. După un sfert de oră, mă sună mătușa și îmi spune, vine repede că a venit domnul primar și a spus că dacă nu vin, ți-a ajutat de pământ. Asta a fost cuvintele lui, ei poate confirma. Sau, o cum a filmat cu acesta. Ok, când am ajuns acolo, domnul primar a avut toată dunia foarte greșită și agresivă asupra mea, a mamei și a iubitului. La ea nu prea s-a apăcat. Prin urmare, dânsul mi-a spus că face el așa fel, trebuie să ia așa dată peste domnul cu. Eu am încercat să-i explic, domnul primar. Această conținere de proprietatea mea, din ea mâinea, lăsată de bunicul meu. Bunicul meu a recetat, lăsa tatălui, tatăl meu a recetat, lăsa mie. I-am spus ce facem cu gunoiul de acolo. Dânsul a menționat că îi place aglomerația, că așa nu vrea să le afară. Asta a fost pentru dânsului, poate confirma, poate confirma cuvântul meu împotriva cuvântului dânsului, instanța va considera asta. În fine, nu mai este cazul să discutăm despre asta. O întreagă vorba așa de acolo, mai mult s-a accentuat conflictul între oameni decât la apanat domnul primar. Asta este cel și sigur, care îl susține și cred că dânsul, dacă are prezență, poate să confirme. Bun, care vă mulțumesc. Vă rog frumos. Aveți o întreagă și lui. Da, ca să nu mă să dai bine de ochi. Spuneți întrebarea. După aia, încerc să spun. Maria, am venit cu mătușii și cu mătușele și cu mei. Să spună domnul doar, na, noi frate am semnat pentru ca acest pământ să fie băiatul, să vină băiatul. Asta e treaba dumneavoastră, fac ei dezvoltarea dumneavoastră, o știu ce nu este treaba lor. Da, am încercat să o facem cu bani iar pe această situație. Nu s-au vorbit, nu s-au mai tot, am încercat să mai anunțe pe face dânsă să ședințe extraordinare și ia fântâna din proprietatea mea, în proprietatea primăriei. Am spus că nu are cum așa și nu demonstrează dânsul că poate să facă asta. Pentru că am fost ca o doamnă avocat. Și am vorbit toate astea, pe lângă asta, că nu pot să folosesc cuvântul amenințare, că nu am vorbesc, că îi eliminați autorizația domnului Chiscoc de cadastru. Dar asta e o întreabă dumneavoastră. Păi asta e că ca pare întregă. Dar fără întreabă dumneavoastră. Ok. Discutați cu un... Am fost avocat, și am încercat să se sune, nu am discutat cu nimeni. Eu am invitat și la domnul primar că s-au pus după aia că face ședică hotărâre prezidențială. Tot ce mi-a făcut în această semnaleze. Între timp, am depus actele pentru construcție de construcție. Vine s-a întâmplat asta, pe data de 8, dacă nu mă așa. Banii mi-au fost luați, 300 de lei și 1000 de lei când vine dosarul. Nu mi se pare normal ca mie să-mi se ia 300 de lei pentru gunoi, nu i-a avut nimic acolo și domnul Cucoș sau chiar nu pe dânsul vecinul meu de acolo sau care va fi să-și țină gunoiul de grad și fix în gardul meu. Asta este un pic părerea mea. După aia, dacă am văzut că nu am nicio nimic, nicio... Domnul Muster mi-a spus că din punctul de vedere dosarul este complet și ok, doar că s-a oprit la șef. Cine este șef? Domnul primar. Și a spus că asta se va prezenta și în fața instanței. Giovanni, tot cum să vă spun asta? Plângerea pentru domnul deja este făcută. Dumnezeu să nu emiteți părinte și spuneți exact ce problema pe domnul. Domnul Doc, nu stă după atât ziua. Spuneți exact care este problema. Când a fost făcut solicitarea de asta? La ce oameni? Pentru că o parte dintr-un urbanist. A spus că ați venit și a spus vine. Vine când? Pe data de... S-a întâmplat discuția pe 9 pe 8. Luna asta? Vine. Acum 3 luni. Acum 3 luni, da. Acum 3 luni. Stau și nu vedeți ce au 3
plătită, dosar de 8.000 de lei și 1.300 de lei dați la... Și spuneți că dosarul e complet, nu știu asta. Este complet, 100%, pentru că domnul Bustea m-a întors odată, neavând niște anexe la acest dosar, m-a venit în post, a fost când sunt lucrurile de complet și corect, a luat banii, și dosarul la doua zi, luni, când am venit la primărie, domnul Bustea deja în față pe locul domnului primar cu dosarul meu. De atunci, domnul Bustea nu mai știe nimic despre dosarul meu. De aici, vine problema. Și este un motiv de plângere de la urmă. Poftim, da, a pus serviciu. Cum? Domnul Plăză, spuneți. Mă, aveți ceva de adevărat. Nu, cred că m-am fost tu destul de zis, că da, nu. Aici sunt mai multe probleme. Omul a zonat și s-a rezat într-un coș. Da, e greu să-l înțelegi. Bună, puteți citi plângerea dacă vreți. Minimul, să nu prea înțelegeți. Mai vă înțelegem supărarea dumneavoastră, ca dumneavoastră în comun sunt N cetățeni care se folosesc decât o fântână. Vorbim de fântână, de acolo plecată, de acolo. Da. Și cu noi. Trebuie să faci locul, da, și cu noi. Cu noi se face răspunzător persoana cealaltă, care are gunoiul acolo și care... O depozită. Ia, poliția. O secundă. O secundă. Deci... O poliția nu face obiectul, poliția acolo. Acolo, dacă e vorba, e vorba de bine, dacă ai bine, nu știu, constată. Vine, vine constată și îi dăm un termen ca să judece, pune terenul cum trebuie, asta este acolo, în ceea ce privește fântâna. Dumneavoastră sunteți tânăr. Eu am o vârstă mai înaintată și știu de la bunicii mei, înainte să moară și-au adunat ultimul bănânț, ca să fac o fântână să rămână pentru urbe. Nu pentru el ca persoană. Eu acasă am fântână din cauza faptului că nu reușesc să consum câtă apă produce, mi se strică apa fântână. Și o iau și dau drum. Să zic, prin grădini, prin corp, unde am nevoie de acolo, nu cum am spatele casă. Faptul că toți cetățenii vin să ia apă de la acea fântână, ar trebui să vă bucure cu dumneavoastră. Aveți mereu apă proaspătă pentru animale. Și asta nu se pot de nimic. Ați depusul de autorizație la o construcție care exista deja? Nu, nu. E ce autorizație? Păi vorbea de autorizație de construire. Haideți ca să... A, autorizație de construire. O secundă. Dumneavoastră, nu încercați să vă temperați sentimentele că ambițiile nu sunt bune nici pentru mine, nici pentru dumneavoastră. Iar noi aici suntem... Da, pe asta facem acum. Vă suntem mai mulți cetățeni aleși de dumneavoastră, care suntem consilieri și avem capacitatea și timpul să discernem. Nu să vă defavorizăm sau să fim părtinitori cu primăria, instituția primăriei, doar cu domnul primar, domnul Dricie, așa mai departe, iar cu dumneavoastră să vă ajutăm să vă rezolvați problema cu autorizația de construcție, că sigur o să fi să dea la timp. Probabil au mai fost ceva probleme pe acolo, care n-au făcut complet, știți? E posibil și asta. E posibil și asta. Dar eu vă dau o indicație. Fiți temperat în relația cu autoritățile. Firele, dispensar, poliții, primării. Știu că e altă verbă, e altceva la un tânăr. Dar niciodată să nu vă mai gândiți, să îngrădiți o sursă de apă, firea și proprietate, să nu aibă acces la ea și ceilalți cetățeni. Mulțumesc, m-ați ascultat. Pot să vă răspund? Da, domnul. Dar puteți să îmi plăci orice o fântână aceea este o stare deplorată. Adică, stă să cap. Ne-a zis, nu pot să-și o face. Păi asta, dacă ar fi căzut și ar fi înghițit acolo un suflet, dumneavoastră, ați o secundă, veneați, domnule Matale, nu mai ai titlul de proprietate, dumitare, că ești, da, ești, nu, să vă spun de ce nu. Dacă a avut bunimă, dacă n-a fost transmis printr-un cabinet notarial, dacă n-a funcționat ca un proprietar de succes în ceva, nu figura așa, atunci dacă se întâmpla unui caz acolo, dumneavoastră vă deliberați inertic de treaba asta, pentru că nu am nicio treabă, nu-i fântâna, poți să-l pune, nu. Așa se procedează. Te rog să mă înțelegi și doamne, și să te așezi ușor, să vezi cum ești vreun timpul. Toată ideea. Doamne, să vezi un primar cu vreun timpul. De-a vreau și venit pe aici. Haideți să restăm și omul aici. Legat de fântâna, exact vreau să întâlnesc faptul că chiar dacă este a dumneavoastră, este apă, adică este pomana să dai apă, da. Acolo, eu știți că noi nici domnul primar, nu scopi nimeni, n-avem putare, hai să favorizăm sau să ne favorizăm, da?
Fântâna asta este, din cât știu eu, deși din cât spun oamenii, și dumneavoastră spuneți că e bunicul, oamenii de acolo mai mult spun că a fost făcută și de foarte mulți cetățeni și are... Eu îți spun ce spun oamenii, nu, da? Acum, pentru că aia au gunoi, ați îngrădit fântâna, nu mi se pare, adică trebuia să lăsați fântâna acolo și să reclamați faptul că are gunoi sau nu sugare și cred că s-a rezolvat. Adică, e cel mai mult lucru când vecinii se ceartă. Adică, până la urmă, noi nu suntem tot la instanța o să ajungeți în cazul în care... Da, da. V-am ascultat, domnul Toma, cunosc problema, ne confruntăm ceva pentru cu ea. Ați depus, într-adevăr, documentații pentru autorizații de construit, dar sunt și niște reclamații din partea locuitorilor de zonă, precum că ați împrejmuit, ați închis în mod abuziv, dumneavoastră, o fântână care era publică de sute de ani acolo. Întrebarea mea, vă rog frumos. Întrebarea mea ar fi următoarea. Dacă domnul Toma și-a făcut o fântână pentru uzul propriu, de ce n-ar fi făcut-o undeva mai aproape de casă? De ce ar fi făcut-o în colțul la o intersecție de drumuri? Ca o, mă gândesc eu, poate ca o așa. De ce ai făcut-o și cu acces din strada Vâlcenii și de pe strada de la Viorica București? Traversăm o perioadă foarte grea, o secetă cu care nu ne-am mai confruntat. Chiar mă uitam pe internet dimineață, e cel mai călduros octombrie din ultimele 100 de ani. Noi asta nu știți, noi la nivel de localitate ne confruntăm cu probleme cu apă. Datorită faptului că resursa de apă e la 40% din capacitatea. Vorbesc eu acum, după aia vorbesc dumneavoastră. Învățați să fiți disciplinat, vă rog, da? Atâta timp cât avem sesizări din partea vecinului și da, și eu m-am depăsat acolo să văd ce se întâmplă. Spuneți că tatăl dumneavoastră a murit, Dumnezeu să le eu am copilării cu nimic, cu tatăl dumneavoastră. M-am știut foarte bine cu dumneavoastră, că el din păcate nu mai este. Deci, cine să spui, am copilărit acolo, știu fântâna aia, bătă apă de când era copil din ea. Așa a fost de sute de ani, la intersecția acolo și desemnat toți locuitorii din zonă. Dacă nu vor mai fi solicitări din partea cetățenilor la un moment dat, vom aduce o erecție asta, pur și simplu își vor face soții proprii, atunci nu cred că are cineva avut problemă. Dar atâta timp când sunt solicitări și deservești un număr de locuitori din zonă, mai ales în condițiile actuale, nu ne putem permite măcar să gândim să închidem o astfel de surse de apă. Pentru că ați făcut solicitarea, pentru că avem obligația să dăm curs solicitărilor dumneavoastră și răspuns în termen. Și am văzut că nu găsim o strecere la dumneavoastră, v-am acționat în instanță. Și dumneavoastră și pe domnul Uchiu. Păi la dumneavoastră dumneavoastră ați depus solicitarea pentru eliberarea autorizației. Drept pentru care, pe toată perioada litigiului, nu vă putem elibera autorizația de construcție, pentru că este litigiu. De asta nu după pe ei să faci o acțiune. Pentru că dumneavoastră nu spun nicio acțiune. Ba, o să primiți acasă. Pentru că în România de portat. O să primiți acasă. Noi nu. Domnul Toma, vezi pe mine, vezi pe mine. Vezi pe mine. Domnul Toma, vezi pe mine. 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 Te repet, stăm la trecerea timpului. Fluctuează până s-a luat în urmă. Stăm la trecerea timpului. Doar când s-a luat în urmă. Să te vorbim și ai zis în cuestiunea doar în urmă să urmă. Domnul Doamne, nu știu cum povești aici. Deci suntem în litigiu. Nu ai în stat. Nu cred că nu am nimic. Suntem în stat. Nu apare nimic de pautată. Vezi că nu încerci că nu e notificare în stat, da? Și aici încheiem discuția. Vom vedea, după ce se funcționează litigiu, vedem și ce are să întâmple. Pentru că dumneavoastră ați coborât cu suprafața de teren mai jos, aveți o rezervă pe care nu aveți acte sus, tocmai în ideea că ați ocupat spațiul ăsta al fântânii. Dacă nu uităm sus, crezi că sunt 200 de metri. Cred că sunt 200 de metri de teren. 200 de metri de teren? Cred, nu știu. Poate spun, poate nu spun cu exactitate, dar în partea de sus a proprietății dumneavoastră aveți o suprafață de teren deținută fără acte. Ceea ce mă duce clar cu gândul. Că ați lăsat acolo terenul fără acte, ați făcut mai jos, s-o ocupați cu care. Nu, nu, că tot ce l-a spus când a făcut ceea ce ne zic vreo. De pentru care încheiem aici. Ne vedem în instanță. Nu am nimic cu dumneavoastră, nici cu familia. Toma, mă repet, eu am copilării cu tata dumneavoastră. Mă știu cu toate lucrurile dumneavoastră, pentru că am crescut în comunaci. Nu am nimic absolut cu nimeni. Cine are o fântână să o gospodărească, cine vrea să o lase să fie deschisă public, e foarte bine. Pentru că, de exemplu, spunea domnul, își face o pomană. Dar să te apuci să o închizi în moment ce femeia are bani, într-adevăr, are mare acolo, doamna Viorica, și nu are de unde să ia grab de apă, asta și e... Și, păi, dacă
Domnul Benoștel, domnul Benoștel, eu tind să cred, că s-a făcut documentația cadastrală, acea fântână, care orice om normal, dacă stai și vezi o fântână pe colțul proprietății și pe colțul proprietății, aia clar trebuie să rămână pe domeniul public. Așa aș fost zile de domeniul. Înțelegeți? Da. Aia clar a fost de că poate acum 5, 10, 50 de ani s-a mai pus un gard acolo și apoi când s-a făcut documentația, o anexată și o lăsat în spate ca să rămână tot 1000 de metri pătrați. Aici mi se pare o chestie care trebuie verificată în instanță. Fără supărare. Mai fi, da. Bun, în primul rând nu fac un dialog dumneavoastră. Eu am vorbit, am dreptul să vorbesc. Dumneavoastră aveți dreptul să vorbesc când vi se dă cuvântul în Consiliul Local. Nu fac parte. Am dreptul și eu să vorbesc. Trebuie să am, dacă încep un subiect, vreau să mă duc la capăt. Așteptăm de acolo instanța să-și pună cuvântul. Dacă cartea a fost părăsită. Da. Păi, dacă vreți să-și mai urmăți, dacă nu am reușit. Păi, nu, eu v-am vrut solicitat. Lați-o mai înțelegere. Nu, pentru că o treabă gospodărească acolo. E lăsată de la poliție dumneavoastră. Nu cred că este bine pentru vorbele. Luați inclusiv pe dumneavoastră. Vă dați seama, noi putem da o autorizație de construire pe o suprafață teren care nu este tocmai în regulă. Pe documentație cadastrală, despre considerăm noi că nu este în regulă. Bună să soluționează, dar vorbim așa. Există în plața comune cineva care și-a îngrădut fântâna? Nu, nu avem așa. Ba, da. Eu două persoane care căcească cartă, nu mai chiar... Domnul Toma, dacă nu mai este de necesitate, dacă nu mai sunt solicitări din partea cetățenilor, nu cred că cineva s-a acum să facă și domnule, lăsăm fântâna asta doar ca să fie sau să fie lăsat în paragen. Dar nu la moartea în paragen, dar nu în chisoare. Una este legea comunității, una este legea cutiei. Da, dar nu e legea. Legea comunității, legea nu ajunge. Legea putem în junglă aici. Să tăiem, a stăiat ciutul aia sau cu căldarea. S-a stăiat tot de acolo. Că v-a stat e fizicit. Dar nu e discuția aici, pentru că nu aveți face mai de mulțumim. Bun, deja ați spus eu. Mă scuzat. Dar eu vă las asta, că nu mai am bine. Bine. Copii, faceți timp să vă uitați că stia bine. Îmi cer scuze că v-am găbit din timp. Chiar dacă nu să fie cumva zile, o să fie un proces și de parte civilă la supra primăriei și toate persoanele care mulțumim tare mult! Asta vom afla la bărere de respectivă. Mai punct de vedere, cu de jucată. Vă mulțumesc din suflet și așa. Să ne auzim în timp. Da. Am înțeles. Trecem la proiectul numărul 1, da? Bun. Proiect de hotărâre privind modificarea anexei numărul 1 la HCR numărul 19 din 23-a 3-a 2023 privind aprobarea organigramei statului de funcție și numărul de personal din aparatul de specialitate al primarului Comunei Mărgura și a celelalte structuri și servicii publice subordonate Consiliul Local al Comunei Mărgura. Inițiator primar Costel Șurăi. Domn primar? Deci, periodic, la, tot la 3 ani sau, nu știu exact să vă spun, probabil și la 5 ani, sunt dedicări întreaptă. Sunt anumite etape pe care le parcurgi, vor fi angajat și numai în instituții publice, probabil, și sunt avansați întreaptă. Asta am vrea să facem cu proiectul de hotărâre, să-i statutăm de fiecare, să-i statuăm de fiecare în organigram, în funcție de gradația pe care au primit-o în urma examenului pe care l-au susținut. Avem pe Cioi Neac Răzvan, pe doamna Zaharia și pe... Atât avem la astea. Și completarea numele celor care... Și completarea numele celor care au fost angajat. Ciorcilă. Ciorcilă și Ungureanu. Și cu doamna Ungureanu, da, la social. Asta e... Discuții? Supune la vot. Cine este pentru? Abțineri. Trecem la proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind scoaterea din funcțiune și casarea în mijloc fix, autoritatea Dacia, camion 4 ruși, an de fabricație 2005. Proprietate privată a Comunei Mărgura, județul Bacău. Inițiatorul Marco Sășurdaș. Domnul Vânză. Modificarea cu camionetele, nu-i camion. Așa e trecut în... Camionul e trecut în... E au o locută în Italia.
Dacă așa e dacă să scrii certificatul meu. Da, e sigur eu spun de a fost. Probabil așa era la vremea respectivă, nu... Știm cu toții, vorbim ce e vorba, da? Camion, aia a luat ușa, așa scrie. Dacă a fost matriculat de consul local, iar s-a luat de o cuvânt, de la mesiul în care s-o putem... Supune la cine să ne întrum? Poate la tipul mort. Și-a făcut treaba. Așa, proiect numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea plus construire de locuință unifamiliară și împrejmuire de teren sat Nobra în strada proiectată numărul 23, comuna Nobra, județ Bacău. Beneficiat Bulai Leonard Ioan și Bulai Elena Cacea, inițiator primar pe societate. Este vorba de un pus pe zona între vii, strada proiectantului, este de fapt înlăturarea interdicției pus. Adică acolo ne aflăm pe zona de intravilan, doar că e temporar supus interdicții până la aprobarea noului plan de urbanism sau de general. Domnul Beruș. Domnul Beruș. Întrebarea numărul 1. Cum suntem cu planul urbanism general? Astăzi trebuia să vedem un loc de ajung de la CNADR de la Iași. Nu a reușit să ajungă că are de mers tot, așa, are un troson de drum național divizualizat cu un consultor pe vizuala neamță de control pe aceea să descătătare. Și ajunge Maxare, să ajungă urmați. Este ultima aviz pe care trebuie să o luăm la drumul național. În rest să luate toate avizuri. Și sperăm să merge rău. De față de varianta din 2009, nu se modifică mari lucruri. Deci nu ar trebui să avem mari surprize la eliberarea vizului. După ce obținem avizile, să pozul va fi aprobat pe hotărâri din guvern? Sau nu? Nu, până, nu, nu mai. Înțeles. O trebuie la CJ, gata, după da. La OCP am obținut, nu? Da, OCP am obținut, da. Da, mai era... Adică ne apropiem în sfârșit de final, sperăm că după asta să terminăm și cu problemele astea generate de intervențiile astea pe mai multe zone din comună. Da. Alte discuții? Supunem la apă. Cine este pentru? Proiect numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului și de utilizare și funcționare a locurilor de joacă aflate în administrarea Comunei Mărgura, județul Bacău. Inițiator, consilier local, doamna Vecean Sorin. Doamna consilier? Da. Eu am făcut acest regulament gândindu-mă și fiind convinsă că este absolut necesar ca toți locuitorii și locuitorii comuni și utilizatorii acestui spațiu aibă la cunoștință despre anumite reguli, obligații și pe modul de utilizare. Este și un regulamentul, respect la citire, îi dau citire? Nu, era să este și un un panou care s-a făcut odată cu cupele de la Corba, care îl rog în continuare cu domnul viceprimar, îl rog pe două luni, nu mai rog în continuare și să-l așez. Dacă nu v-am spus, cumpărați patru țieri, cu sac de ciment și vin eu și vin mătesc. Dacă nu depinde de mine, nici nu dați, nu trebuie să le mătăți. Doi oameni la gospodărie, unul era în concediu și este și acum în concediu, este Adrian Singur. I-am spus de atunci, am și scos de la domnul primar și l-am pus acolo, zic că rog, este asaltat, acum lucrează la terenul noastră de joacă, deci nu poate să facă față. Acolo, dacă punem două țevi, datorită, așa, dacă vine vântul, să știți că îl dă jos. A fost și la teren, am vrut să punem pe unde este panoul de electricitate, dar am gândit că nu-i bun. Deci, nu știu, nu-i vorba de patru țevi sau nu știu că vin. Nu-i pus. Totodată trebuie și două camere cumpărate. Deci, la două trebuie două camere. Deci, eu l-ați adus ca doar la domnul primar și am vorbit cu cei de la... S-au dat scrânceau și au dat foc la tatanul. Ce dat scrânceau? Păi nu palma ca tatanul. Păi nu cred că copilul a dat foc. Tot cei mai mari, au fi fumat, au fi aruncat acolo. Eu consider că două camere, că atâta este la suprafața, conform legii, la suprafața asta, două camere sunt absolut necesare. Cât înseamnă două camere ca și da.
Dar să nu cu deja, trebuia să vină domnul Marius. S-a venit, ați mai luat legătura cu el, mai știți ceva? Ați vorbit cu asta. El ultima dată am fost amândoi și cu el. Asta știu. Dar apoi și trebuia să vină să fie zi fi... La ce oraș? Să fie foarte urgent, la ce oraș? Eu nu pot să țin, domnule, nu pot să țin în toată lumea, dacă știți mai doar zile prea cu ce oraș, mai vorbesc prea un pic, vedeți, vine, nu vine, omul ăsta, când vine. Dar nu răspunde, domnul primar. Cum? Nu îmi răspunde, pune că dai problema asta, Marius. Știți foarte bine. V-am mai spus de 10 ori. Nu știu, asta e comunicare, ține dumneavoastră de el. Eu nu știu ce să facă, mă, s-a spus la niciun. Puși, dacă el îmi răspunde, ce să facă? Bun. Haideți mai departe. În discuție, domnul Brânză. Mulțumesc. Acum, ca să vă spun că am mai venit forță de muncă, că mai sunt șoferi care sunt liberi în perioada asta, mai puțin ocupați pe la școală, că corul durează fix o oră ca să poți să faci două grupi și mă uit în direcția lucrurilor după al nou, că știm că am depinut de bate. Nu știu dacă putem am așa. Șoferi să stați la locul ăla. Poate că mai face. Au făcut și am făcut treaba asta. Dacă nu luăm bulgul, i-am pus ce trebuie și am făcut un bulgul. Acum, nu pot să fac să se bun, trecem la da? Să punem la loc. Cine este pentru? Proiect numărul 5. Proiect de hotărâre privind participarea OAT Comuna Mărgura, județul Bacău, la elaborarea studiului de oportunitate pentru gestionarea câinilor fără stăpân, a regulamentului serviciului și a documentației de atribuire în vederea delegării serviciului de gestionare a câinilor fără stăpân. Inițiator primar Costel Șotache. Ați făcut modificare? Da, deci aveți o modificare pentru, da? Deci, un pic înainte de a trece la dezbatere, în proiectul acesta cu studiul de oportunitate, zona metropolitană ne-a trimis un mail, rugându-ne să facem o modificare în ceea ce privește baza legală, suport al proiectului de hotărâre, în speță, să se elimine articolul 8 de legea 51, de 2006, și să introducem OUG 155-2001 și HG 1059-2003 privind gestionarea câinilor fără stăpân. Atât. Doar la partea, da, preambule, la partea juridică, în rest, la articole nu s-au modificat nimic. Asta este precizarea. Dacă sunteți de acord să discutăm proiectul de hotărâre în forma aceasta. Forma modificată. Modificată, adică eliminat anumite articole. Aici e un proiect care se derulează pe zona metropolitană. Eu zic că e de bună ordine. Chiar ne ajută dacă reușim să-l și implementăm. Și eu nu cred că va fi o mare greutate să implementăm, dacă atâtea localități au aderat la, la această idee. Scopulează, bineînțeles, în jurul municipiului Bacău. Practic, aprobăm participarea și partea noastră în ipotizație de că 2670. Da, pentru studiul de, studiu de fezabilitate, da? Oportunitate. De oportunitate, pardon, pentru, proiectul, pentru rezolvarea acestei situații, care ne vă dedica. Ne vă dedica și eu cred că și până la urmă intrarea în legalitate de plin. Ai un serviciu acreditat, cu tot ce trebuie și zic eu, odată cu implementarea lui, scăpăm și de povara asta, că ne dă fisoare. Până la urmă, animalele astea n-au nicio vină. Cred că mai vinovați suntem noi, când nu știu ce-i țin, dar clar suntem vinovați noi, când nu dăm atenția cu venită, îi lăsăm liber sau îi abandonăm efectiv pentru că nu ne dorim. Dar nu gândim și la repercusiuni, la nenorocirile pe care pot aduce, pentru că se înhăitează, ca toate animalele care nu, nu sunt controlate. Sperăm să fie, dus la deprindere și să ajungem la, o situație de normalitate, zic eu. Pot să fac o precizare care m-au zis, trebuie să o urmărim, dar am putea să zic că am atenție tot acum. Se dorește modificarea aceste ordonanțe și să nu mai fie eutanasiați. În cazul ăsta în care sunt capturați, va trebui să păstrăm cazarea lor. Deci, da. Ca să vă gândiți ce înseamnă costurile. Normal, sunt niște suflete, cum o zic, domnul primar, am nicio vină. Că... Da. Proiectul e destul de amplu. Noi am optat pentru varianta cu municipiul acolo să suntem imediat în apropiere aici. Iar cu unele mai îndepărtate, 2-3 localități,
amplasezi un astfel de... Costurile vor fi, scuzați că vă întreb, costurile vor fi de câine, din partea noastră pentru câine, că... Exact. Sau la general, că poate, de exemplu, municipiul Bacău, da, are 1000 de câini, măgura de 30. Nu merge la comună. Sau cești are 70, să spunem. Vom vedea cum o să fie... Funcții de urmă. Să zic că la asta studiu de oportunitate, cu siguranță va fi într-o confruntare publică, nu? Da. Siguranță. Atunci, dacă ni se aduce la cunoștință, să-l vedem, poate da, reușim să mai venim cu bunătățim, dacă e cazul. Pentru că una e să-ți asumi o cheltuială. Dar nici nu poate fi vorba, vă dați seama, ci doar cu adevărare mii de câini. Vedea cu el, dar nu asta e clar, dar să vedem și la comunii, în funcție de numărul de câini, poate în funcție de numărul de locuitori. Se că nu mai degrabă numărul de locuitori, când mai vreau să fie de la câini chiar nu știm, bă, câți sunt. Bun, nota. Să știți, un pic, că nici albădorosul din Bacău nu este ținut 100% cu banii primăriei Bacău. 65% ONG-uri. Nu fac, ce face nicio primărie să țină. Bun, hai să vă spun. Vă spun de la directorul de acolo, știu, să vă informați. Da, mulțumesc, domnul președinte, mulțumesc, politică. Este un proiect, din punctul meu de vedere, este un proiect nu binevenit, foarte binevenit, pentru că vă spun că problema fiind nu este problema unei comunități, este o problemă națională, în primul rând. Dar trebuie făcută o chestie națională, adică nu degeaba, noi am strâns 70 de câini din Comuna Măgura, acum am văzut că iar e plin. E plin peste stradă. Adică, probabil migrează, probabil alții au din alte comune și le aruncă. Adică... O cățea poate de două ori pe an. Înțeles. Corect. Este un proiect foarte bun. Noi, ca oate, nu ne permitem să facem un adapost numai noi pentru câine care e așa, pentru că asta înseamnă foarte multe. Nu numai de la medic veterinar până la și așa mai departe. Eu zic că este un proiect foarte bun. Să sperăm că în loc să legat de eutanasie, eu n-am vrut să semnez, eu m-am primat în dispoziție, au zis, nu, tu semnezi eutanasie, asta este. Să mă ierte Dumnezeu, știți, cu strângeri de inimă am semnat eutanasie după o perioadă, pentru că așa este legea. Dacă nu îi revendică cineva în 14 zile sau 2 săptămâni, e foarte. Da, și el se distri sufletul. E foarte bine. Prin dispoziție, aveți sarcini atribuite pe care trebuie să-ți dați de tine. Am un lucru de ajuns. Că acum ați vrea să dau dispoziție pentru a cineva să facă treaba noastră. Asta nu, vorbeam de... Prezumul de fapt din... De pixul meu să nu știu ce depinde dacă trăiește câinea ala sau nu. Asta era o chestie care m-a apasat. Da. Domnul Bezăr. Proiectul este foarte bun, să ajungem să-l implementăm. Când e și până acolo, e o cale lungă. Sigur, vor fi niște cheltuieli de cap de câini, de individ câini. Acolo vor duce mai multe comuni de tot ce strâng, să o face o balanță. Va vedea, vă vedeți el din noi cu câini ăștia, atât cam atât cum câini, ne va fi ușor din punctul ăsta de vedere că scăpăm de grija asta. Dar grija financiară nu scăpăm de ea. Să se întâmple treaba asta, o atrage cheltuielile și substanțele. O confortul și siguranța oamenilor n-au preț. Mai de siguranță, nu mai zic confortul, e așa, așa, dar siguranța n-are preț. N-are preț. Da. Da. Supune la vot, da? Cine este pentru? Proiect numărul 6. Nu. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință pentru perioada noiembrie 2022-ianuarie 2023. Inițiator primar Costă Șovan. Propuneri? Vă liniți. Domnul Dăstrescu? Pe domnul Ferdinand. Supunem la vot propunerea... Vă rog, mă mulțumesc. Am un program foarte pregătit. În următoarele 3 luni. Bun, atunci rămâne propunerea domnului Dăscărescu, da? Deci nu am auzit. De domnul Mihai Zăză. Cine este pentru? Pentru.
diverse. Da. Pe o privată. Da, dar de bani, foarte, foarte important, am văzut o postare de unifere. Cred că Mările vor licita singure pentru bani europeni, pentru proiecte de apișcanizare. Da. Dar îi puteți prima problemă? A fost săptămâna de la București, am întâlnit cu ministrul fondurilor europene, împreună cu doamna secretar, o discuție foarte, foarte aplicată. Într-adevăr, omul profesionist, e soluție. Și s-a ridicat problema asta, este o ordonanță care, sau hotărâre de guvern, ordonanță de urgență, care spune că noi, localitățile, UAT-urile pot lua în implementare partea de proiect pe care are prin POE, care a fost atribuită prin POE. Pentru că până acum a fost cu Nicolae Bărcescu și cu Filipești. Adică așa a fost la pachet spasă la licitație de două ori. Nu s-a prezentat nimeni până acum. De pentru care cred că e foarte bine pusă problemă. Chiar vreau să vă întreb că suntem de acord cu toți în condiții în care s-a apărut problema să luăm implementarea fondului în lucrurile. Sunt variante să pot lucru la finalitate. Este, bă, timpul este foarte scurt și cred că este singura variantă în care, într-adevăr, mai putem face ceva. E vorba de sume mari de bani. La comun cu trei localități ne ducem undeva la 20 milioane de euro. Sunt condiții de participare în care sunt cerute lucrări similare în cuantum de cât, doamne, de 7 milioane de euro. Pentru trei localități. Acum, când va fi doar Mădura, este mult mai simplu. Este mult mai simplu. Valoarea noastră e 9 milioane de euro. De exemplu, Mădura, Mădura poate fi atractiv pentru un constructor. Poate nu este atractiv într-un conglomerat, să zic așa, de trei localități. Poate Bărcescu este mai interesat de rețele. Poate Filipești nu o fie cu particularitățile lui. Și atunci este mai ușor pentru un constructor sau o asociere de construcții. Bă, iau Comuna Mădura. Pentru că știu că acolo nu mă pot descurca. Dacă ești Bărcescu, nu mă pot descurca, poate nu pot cumpli. Datorită forții de muncă care este foarte greu de găsit pe piață. Dar poate trebuie un număr mare de probleme pe care le-ar putea întâmpla în parcursul implementării. Și cred eu că fracționarea asta nu poate fi decât binevenită și îmi dă și nouă posibilitatea să urgentăm un pic demararea și demararea licitației. Foarte important acolo. Este o ordonanță, de fapt, mai veche, care prevede că se poate trece la licitație. Deci putem demara procedura de licitație și fără a avea neapărat toate avizii. Mai avem luat un aviz de mediu, pentru care am văzut că zilele astea au cerut actualizarea prețurilor, cine o ține? Și actualizarea prețurilor s-a discutat acolo în cuantum de până la 23%, cred, așa cum... Asta este tot o ordonanță. Este tot o ordonanță. Asta trebuie să fie. Dar la fel, dacă rămânim în combinația asta de trei, eu cred că vom avea în continuare probleme, pentru că nu este atractiv din cauza factorilor pe care vi am relatat aici. Urmează, după ele foșințe de guvern, cred că în zilele următoare. Așa, urmează în zilele următoare să ne întâlnim într-o ședință a timp și să luăm decizii vis-a-vis de asta. Dar eu cred că suntem cu toții de acord că asta este singura variantă pe care nu avem voie și o trebuie. Cum rezolvă domnul ministru, pentru că banii au fost luați pe... Nu, Poimul s-a fost sub Ministerul Fondurilor Europene. Înțeles, dar contractul a fost semnat cu CRAPA. Primul legislat, aici este o chestie și... Este o ordonanță care prevede exact cum se procedează. Nu vor fi probleme vis-a-vis de... E un caz stațional, da, să știți că
Din ce am înțeles, doar Bacău are un astfel de model cu câte 3-4 localități la... Vor fi și localități care, într-adevăr, nu vor putea să despartă, pentru că au ca locuitor comun o stație de epurare a apelor reziduale și acolo, acolo s-a de... S-a rog, că noi eram cu vecini, cu o comună da. Vecină. Da, exact. La noi e simplu. Acolo comună vecină se vedea la faza de proiectare, poate să-mi facă o stație de epurare sau de... Exact. Ai ceva acolo. Dar noi nici cu Băcescu și nici cu Filipești, nu suntem vecini. Nu suntem vecini, criteriile pe care ne-au asociat, nu îi discutăm, așa s-a hotărât la nivel de alip. Problema poate cea care ne frământa până. Și vă repet, eu cred că cea mai bună soluție este gata, cât mai repede, cu atât mai bine să putem demara procedurile de licitație. Și ajustarea, bineînțeles, conform ordonanței de guvern, cu până 20%, s-a putut o prevedea. Ultimul indice raportat, modificat substanțial. Da, da. Ultimul indice la statistică. Vă rog să informați pe colegi, deci tot așa, legat de... tot de la Ministerul Mediului, legat de conectarea la rețea, la apă și canal, a familiilor cu venituri mici. Da, este o evenitate mai nouă, prin PNRR, dar nu știu de acum în cadră. Se adresează direct operatorilor regionali, zonali, adică cei care au acest statut, nu primăriile, în mod direct. Adică primăria nu poate să facă un astfel de proiect și de până. Se poate derula din CRAP, nu se poate derula din bot de milion, de exemplu, că el nu are statut de operator. Este doar un prestator de servicii, face metenanță la Comuna Păgura. Dar în studiu am dat-o la un consultant bun de-al nostru, care o studiază intens. Și mai cere și el stânga-dreapta niște relații. Mă gândesc dacă licitația asta o robi de la CRAP și o da la fiecare așa, poate, pentru că noi suntem Consiliul Local, proprietarii rețelei de apă da, și canal, dar nu suntem operatori. Poate... Doar operatorul să... poate depune. Aici e de îngheț, da. Spune că doar operatorul poate depune. Bun, dar și când faci lucrările de apă și canal, noi nu suntem un operator. Adică, eu vreau să știu stadiul drumurilor, drumul bisericii, proiectul cu drumul bisericii. La drumul bisericii mai avem, cred că 10 suprapune. 10 suprapune și finalizăm. Am încărcat o parte din documentație, ne-am aplicat pe portal. Urmează să rezolvăm cea mai spinoasă problema noastră, pentru că daliul e oarecare formă făcut, să finalizăm cu studiul topo pe care să-l încărcăm pe portalul nostru. Ce bine nu, pe portalul acolo am încărcat deja autorizații de procese verbale de recepție și autorizații de construire la extindere de rețea de apă și canalizare pentru bunicerii, așa ceva. Și documente ce ne-au mai cerut ei, hotărârea de Consiliul privind aprobarea indicatorilor, și o dăm după ce avem studiul topo și aprobarea studiului de licență. Știu că dumneavoastră mai rezolvați problema cu niște suprapuneri în teremul pe drumul bisericii. Da. Să înțeleg că astea s-au avut suprapuneri. Știu că erau vreo 70 inițiate. Da. Acum 2-3 ani zile când s-a început discuția de suprapunere. Adevărat. S-a lucrat și atunci la suprapunerile astea, doar că e OCP-ul cerei din gard în gard. Acum nou. Nu acceptă niciodată cerința. Da. Cerința este din gard. Nu acceptă niciodată un centimetru de teren neajudecat. Ori e domeniul public, ori e proprietate omană. Da, nu mai acceptă. De împărcate, numai nu vreau să vă spun așa, la legate. De împărcate, sunt foarte multe suprapuneri pe care la noi nu avem niciun număr de telefon, știți, cu împreună cu domnul primar, care trebuie să... Nu avem niciun număr. Și majoritatea nu stau aici. Și trebuia să-i căutăm... Băi, de știi, cu dar... Asta pe Facebook am căutat, am găsit. Și nu știu unde. Adică este foarte greu. Dar nu asta. Rugămintea mea care poate... Cei care au mai rămas cu suprapuneri să îi punem pe grup, poate unul dintre dumneavoastră știți. Adică... Puneți-i pe grup, mai vreau dau și noi, poate. Cât e? Poate cineva știe pe... Se pune pe grup. O persoană sigur. Și la ceilalți 8,2 km?
Poate era acum, la final de lună. La final, până în 31 octombrie, atunci de sunt în urmă. Mai verificat, era la, cred că era la partea... La financiar era. La financiar. Trebuie de tehnic. Deci tehnicul e rezolvat. Financiarul, cred că ar trebui să-i dea unde vede. Nu știu cât poate să dureze financiarul. Bani, să nu poate. Pe 31 e pus acolo. Eu sper tare să nu mai să nu mai dea prelungiri, să nu mai era fost. Credința declinată. Da. Mare Dumnezeu. Acum, dacă licitația e terminată, mă gândesc că nu putem merge de trainte și să primim, ordine de începere și cu constructorul. Grădinița din Crina. Eram tot la drum, la grădinița din Crina, lucrăm. Lucrăm la partea de hârtie, cred că o să luăm o altă decizie. Adică o să găsim o soluție, altă. Nu pierdem banii. Problema e că va trebui să discutăm foarte serios cu constructorul, să vedem în ce direcție vrea să plece. Dacă vrea să plece, să ne lase, să găsim o soluție separată de ceea pe care am avut-o până acum, altfel nu, nu dăm față. M-am două întrebări. Una vă rog. Domnul viceprimar și una cu doamna secretar. Una oprire de prietenul Brescu, domnul viceprimar. Eu am spus în floare, dați voie să spun floare? Dumneavoastră că vă era adresată, nu? Da, pentru... Deci... Drum județean. Chiar ăștia nu vin să rezolve niște lucruri. De câte ori fac stânga și fac de cel puțin 3 ori pe săptămână, trebuie să faceți de 3 ori pe zi cel puțin. Am vorbit... Așa? Mă vede de groapa de acolo și nu de celălalt de 4 din față. E chiar în intersecție. Dacă vine cineva din stânga, trebuie să te duci să ocolești la îndreptate cine stă acolo. Da, da, da. Eu nu zic pentru mine, pentru noi toți, locuitorii, pentru ce vreau să stricăm bucșile și... Cei de... Domnul Mihai se bucură, că mă așteaptă la el. Da. Cei de la drumul județenie știu... Cei de la drumul județenie știu despre acest lucru și mi-am dat și am vorbit telefon cu domnul... Eu știu cu orice solicitare să faceți. Și eu știu că este greșit, în termen de 30 de zile trebuie să primim un răspuns. Doamna, vă spun eu că am și scris, am să vii rând datul viitoare. Dar nu asta este. Am discutat cu domnul primar, care de data trecută, noi am achiziționat niște bitumi și nu știu, și am discutat. Când vin băieții, când vine acolo, să facem noi, mai ales groapa aia care este la intersecție, e foarte periculoasă. Dar și avem bitumi, chiar am discutat săptămâna trecută. De ce de la cine a spus data? Că nu bani. Mihai, am vorbit pe gărnică, domnul Mihai. Da, asfaltează și hidrometri pe județ. No, bani nu domnul Ivan și avea toate lucrările, stratul 3, stratul 1 de asfalt, când ai urmă. Da, dar e bani, nu am văzut ce trebuie să fie de acasă. Doamna secretar, eu știu că programul de lucru la instituții publice este 8:16:30 cu vinerea program scurt, nu? Există o cuantică de prezență, conform codului muncii, da? O să-i vedea toată lumea? Eu știu cel puțin 3 persoane care nu respectă programul de lucru. Sunt plătite din banii publici, da? Pentru că banii primării nu sunt cei noștri, nici ai primării, sunt oamenilor, nu sunt creierul. Da, este semnat. Da, este semnat la zi. Se poate contraș. Care nu urmăresc pe nimeni. Eu nu urmăresc pe nimeni în mod special, Doamne ferește. Dar circulând mai mult prin comună, că asta este, am timp și circul, cu diverse probleme. Spuneți cu spuneți. Păi, de multe ori nu-l văd pe polițist la servici. În concediu. Acum e concediu medical. Îl mai întâlnesc prin oraș și pune cascheta pe bord ca să facă lumea. Doamne, spune că oprească cineva. În Gurel nu-i aproape bine există. Avem un moment cu Petroaia în Gurel. În concediu medical. Acum am convocat pentru Comisia de Disciplină. Trebuia să fie bun. S-a bolnăvit, se întâmplă, se îmbolnăvească oamenii, nu să se calculeze. Când are să vedem între 31, va intra, bineînțeles, în comisia disciplină. Mare o comisie disciplină pe care trebuie de-a văzut că nu reușește să aduni și vor, inevitabil, vor urma posibilitatea de stabilitate.
adevărat ce spuneți dumneavoastră și cred că pot să vă spun. În luna trecută sau până am venit la 10 zile la serviciu. Dumnealui tot povestește, a fost la un incendiu, nu știu ce noapte sau nu știu ce zi. Am participat în știuni, fac terere, adică aberații, aberații. Deci, unii mai mică chiar la încerc. Sincer, mi-e pare rău eu. Dar nu pot să tolerez la maxim astfel de situații, care nu trebuie tolerate absolut deloc. Dar adică fiecare om are probleme, are... Eu știu, sapate asupra lui, nu vând de rău sau rătăcini. Eu sunt foarte rătăcini, dar e unul din rătăcini foarte mult vreme. Și nu cred că se mai adus la... S-au apărat ca multe absențe, ca multe nemotivate, de pentru care vom lua decizia. Mai am, dar ce faci? Da? A treia persoană, ca să o spun și pe a treia persoană, este un viceprimar. Nu-l urmăresc, Doamne ferește, dar vă spun, alaltă eu m-am dus în Sovădol de două ori, într-un interval de trei ore jumate. Mașina era în fața la porți. Am sunat la telefon, nu mi-a răspuns, ca să-l întreb de registrul de poze. Nu mi-a răspuns. La trei jumate m-am întors în oraș, iar am o treabă în Sovădol. În chinion, că am un prieten aproape de el, asta este. Și mi-am discut de asta acolo. Mașina tot acolo. Eu înțeleg că o fi o pauză de masă. Și nu semnați contica, că sunteți demnitar, nu să cadă, nu? Dar totuși sunteți plătiți din banii oamenilor, știi? Da. Muncă pentru comunitate. De-aia suntem și noi aici, de-aia sunteți și dumneavoastră aici. Muncă pentru comunitate. Asta e, da? Da. Mulțumesc. Da. În primul rând, eu și cu domnul primar nu suntem plătit la oră și noi suntem în slujba comunității 24 din 24 de ore. Dumneavoastră, de ce m-ați văzut când am fost la ora așa și 200? Asta e iarna când am stat 12 ore noaptea, când aș... Noi nu avem program. Eu dacă stau 12 ore după dezapezire, eu nu pot să fiu dimineața la serviciu, ca să știți. Dacă m-am dus acasă, asta nu înseamnă că... Nu contează, nu. Dar poate seara am fost și am verificat scara în becuri, să nu știu care. Adică, acum ai instalat nouă din becuri, mă ieși pe care vreau. Ca să știți așa, cât nici domnul primar și eu, putem să stați în discuție. Adică suntem sâmbătă-duminică, de exemplu, am avut avare cu apă, acum am zis, mami, vă rog, dați-vă lăsați ca să vorbesc cu sești casă. Asta cu apă, asta vreau că instrumente n-am. Personal, a fost și domnul privat, sâmbătă și duminică. Bun. Dar vă rog să-mi dați voi dacă am răspuns, mai ales... Nu, doar atât vreau să spun că am avut și o funcție și era program nenormat și stăteam câte 14-15 ore în fabrică, plecam în delegație și după 50 de ore de zbor, de avion, ajungeam la 3 noapte acasă, la 8 eram la servici, dormeam 3 ore, pentru că aveam 1100 de oameni în subordine și trebuia să fac plăcuri. Dar nu mă interesează cum de banii oamenilor, de ce îi bate pe gura aici în bomba. Nu, mă interesează. Eu nu sunt pe atât. Eu nu știu ce ai de domnul Mihai era la mână, după aia noastră. Domnul Mihai. Nu aș începe cu domnul Liceacu. Nu, cu la mai am puțin și încep și cu domnul Liceacu. Analizați în comună comerțul stradal. Hai la cartofi, hai la ardei, hai la pepin, hai la fierni vechi, hai la... Nimic rău până aici. Ajung la domnul Vitu și îl rog ca la prima ședință să meargă la contabilitate și să ne aduc aici în consiliu ce sume s-au încasat. Pe ăla care vine să vândă pe raza comunei, eu îl urmăream și îl chemam, venu-n pace, îl trimiteam și pe polițist. Caută-l, venu-n pace, la doamna Zaharia, chitanțe. Oamenii de acum, când ajung, știau unde stau, când ajung, îndeau cu parcul la mine, nu mai strigau pe la oameni. Băgau de doamne repede mai încolo și de acolo mai la oameni strigau. Să merg foarte mulți bani. Nu există zi să nu fie cel puțin să fie indulgent. 10 mașini, de-ai puțin 10 mașini. Spus de mine. Cine îi urmărește? Este în atribuțiunea domnului Vici, vă spun eu. Controlul comerțului, a spațiilor, a... Tot ce există comerțul la raza comună. Întreba pe domnul Vici. Domnul Vici, ai atras și matare de două persoane să vină să tai o chicanță? Poate da, poate nu. Da. Domnul colegul nostru, Pierpășcă, la un moment dat a venit cu propunere
de interzicere a comerțul stradal. Eu atâta timp, eu nu pot să duc cu ala cu forță, că n-am, după ce vin doi și sunt mai negri decât mine. Nu pot să duc cu forță să vin acolo, zic, du-te la primărie, pentru că poate eu nu pot să mă duc eu să, la fi, când îmi spune, hai la cadou, zic, hai la primărie să duc. Deci nu asta este... Dacă e rezolvare. Nu, rezolvare este și eu. Domnul primar, rezolvare este să interzicem... Domnul, stai să citați, să problema asta este problema bună. Dar dumneavoastră, nu mă supărați să vă atrag atenția în fața tuturor colegilor. Dar dumneavoastră numai nerezolvând la situații din astea, nu știți să ne prezentați aici. Pune-mă tot dăbăl, nu m-am interesat dacă eu, dar uite, videoază înainte, o să mă prind, eu regă, mă duc și plătești acolo. Nu, dar adică trebuie să găsiți mai multe de astea, că domnule, dar nu poți să fii mic, îți mai negri decât zboala, că nu poți să acolo, să fac acolo. Haideți că este soluția asta. De fiecare dată la toți spun, bă, veniți cu soluții, nu veniți cu probleme în povraș clinic. Soluții? Soluții. Care este soluția la problema cu capul în vârstă? Ne mobilizăm și aducem pe oameni să plătească cu 20 de lei sau cu plătesc. Să ne dăm. Aducem ăsta, adică sunt plus și rămâne treabă. Dacă așa, nu dă. Da. Ăla e negru, ăla e verde, ăla e așa. Bun, înțeleg. E o treabă. Bun. Înțeleg. Pozitiv, pozitiv ideea. Adică haide să găsim soluții, nu se pot. Soluția este să stă polițistul local când vine cineva să-l amendeze domn primar. Nu, domnule. Noi avem nevoie de asta. Noi avem nevoie, chiar cu dumneavoastră. Îl luați polițistul care nu face plătiți. Stare disconfort în... Domnul primar, am stat pe loc. Nu este taxe de 20 de lei, nu știu cât Dumnezeu vine. Domnul primar, 20 de lei. 20 de lei, o leagă ca o leagă zile, dar vă spun că s-a adună bani mulți. Că e puțin să face ăla, câte un pic, câte un pic, dar să-l lași așa, la voi am întâmplat. Nu se poate adică așa, să nu știi, în comuna asta vreau să stăpân cineva. Și de aici se vede că e inactivitate. Nu e răutate din partea mea. Faceți proba că nu am dreptate. Da. Asta ar fi una. Vă rog să intervenim. Văd că bunul are acum treabă aici. Sper că nu o să fie la... Să mai intervenim un pic pe anumite porțiuni unde sunt străzi balastrate. Și acolo unde e cazul ca să mai punem câte un pic de balast, având în vedere că domnul vice stăpânesc în situația știință de răzbări, punem și palast, facem un necesar de palast, să îi punem unii de palast aia. Da. Zic, este de fapt altă, dar nu se e da, este de altă. Este făcut referatul la domnul primar, oameni am indicat străzile, urmează să luna lui să dispună contractarea. A contractarea, așa, domnul vice. A contractarea. Deci, așa, pe asta, pe vigente. Nu ne dorim să punem mai mult, că drumul este relativ bun. Doar mai trebuie să completăm, cred că și acolo și v-ați solicitat. Vreau să punctual să identificați cam unde ar trebui să punem. Nu putem tinde prea mult. După conectarea la rețeaua de gaze, pe drumurile pe care au fost lucrări de extindere de rețele de gaze, vin și operatorii cu câte două, trei mașini de gaze pe drumuri, ca să-și completeze zona de lucrări unde și-au desfășurat. Unii au avut șantier efectiv. Și cu ce avem noi, cu 10 mașini de piatră, nu cred că puteți spune să facem o balastare. Chiar nu cred că e cazul să ne apucăm de carabalatul să îngropăm comuna asta. Doar să rectificăm de unde e plânii de rectificat. Urmează săptămâna asta care vine să punem în practică și chestia asta. Vreau să vă mai spun ceva. În mandatul trecut al domnului s-a crescut mult caz de folosirea mașini, fără GPS, fără nu știu ce, apoi aș întreba pe domnul vice, unde și-au montat GPS-ul? Câți kilometri face, ca să știm cum face dânsul cu mașina pe care o exploatează, cum o exploatează. Și la momentul potrivit, vă voi spune mult mai mult, să vă așteptați la ceva frumos. Dacă atunci ne cerea GPS, acum sunt sigur că nu există nici foi de parte. Da, știu. Dacă le are, poate să meargă acum. O să avea lucrul când lucrăm cu două instituții publice, cum a fost nici acum și nici acum. Noi nu facem curse, nu avem parc de sute de mașini, nu avem să mai știu instituții, dar le folosim în scurt. Deci, categoric, voi de parcurs, pe azeuri, le avem tot. Da, mașina, vreau să vă spun că mașina, în primul rând, legat de GPS,
Este un referat făcut de mine de anul trecut pentru GPS, pentru că este mai ușor de urmărit și că era cea mai ușoară soluție. Eu am un referat făcut de anul trecut pentru GPS, dar toate mașini, nu mai dar. Mașinile noastre, primărie, sunt folosite de aproape toți angajații. De când vrea doamna la trece de venit solicitul, doamna, când e mașina doamna primar solicitul, adică în funcție de cine are nevoie. Și cine o conduce când pleacă la trezorerii? Cine? Mașina. Gabi conduce uneori eu. Domnul primar, vă pun dumneavoastră. Da. Acesta fiind un bun, un mijloc fix, era normal și firesc. S-o dați cu proces de împlinire celui care folosește cel mai mult. Avem... Vorbesc cu unul de mașini vorbim. Da, dar există așa ceva. Nu ne-am permis să angajăm șoferi. Dar am spus greu să angajăm șoferi. Pe fiecare mașină poate. Știți, știți mai bine ca orice ce înseamnă să sui 1000 de oameni pe mașină. Nu răspunde nimeni, le exploatează cu toții și niciunul n-a greșit. Au dispoziție fiecare dintre cei care se urcă la... și conduc mașinile astea, au, sunt trecuți în dispoziție. Domnul, scurtă, are domnul Rinci mașina primită? Nu, cum primi, cum are și unde au încă. Răspunde de mașina unității care trebuie să o folosim de mod cu toți, cu toți. Domnul, răsim în mod justificat până la urmă, că doar nu... Dar, sincer, eu nu doresc nici GPS să-l urmăresc pe domnul Mici, cum că nu își doresc să vorbesc primarul sau India sau angajați ăștia. Chiar nu, că nu... Vis-a-vis de... Știți cum e la noi, e limpede ca și coala de hâței. Sunt consumuri făcute, sunt exact traseele făcute. Mergi la București ai, sau unde mergi. Deci acum, domnul Brânză, și la curtea de conturi, da, de-a trecut, tot la fel au ieșit toate exacte traseele de unde am avut treabă. La Feagăre, la Iași, la București. Spre deosebire de când ați fost dumneavoastră, deci de când am venit, am contractat împreună cu domnul primar când am făcut un referat și am luat carburi ca să meargă mașina, nu pe CP-uri și care poate să le folosească care și cum cumpără. Dar trecem, mă rog, dacă dați voie, vreau să nu dați semnat. Nu, că a dezvoltat un subiect... Perioada, știți foarte bine, doar renumat tot locuitorii din diferite zone. Ce se întâmplă? Cu dealul mare, aceeași problemă vechi. Nu mi-a făcut în momentul ăsta. Nu e problemă vechi. Am avut într-adevăr, știi, avoane atipice acum. Zona de trevii la drumul Chitic, acolo, avoane era undeva în vârf de poartă și apoi ieșeam în față la lumea mea. Am văzut de greu vreo 3 zile. Acolo se descoperim marea lume. Era un brașament care pleacă pe strada Vigo. Până la zăcate, când au fost deficienți mari, pentru că exact. Nu au făcut. Da. Era atât de mare încât nici măcar creștul la blocuri nu se ridica. Foarte mare. Deci o pierdere extraordinară de mare. Deci de bună s-a adicționat pe A venitorat certificatul cu urbanism, cred că... O venit avizut. Cred că pe mâine ar trebui să primim avizul de la structură, de la Consiliul Județean. Am înțeles că ați achiziționat terenul. Te-a achiziționat terenul. Ați amirat terenul, ați început să pregătiți? Am început deja să faci, s-au făcut ridicări. Topul, studiu geotehnic, certificatul după care să-i dus la Consiliul Județean. Adică se derulează niște lucruri. Văd că unii pot pisează, printre unii este apă, știm că sunt situații grele. Aduc în atenția dumneavoastră ceea ce trebuie de venit și domnului Toma. Nu reușim cu capacitatea comunilor de ce avem noi și nici în viitorul apropiat. Chiar dacă mai furăm un cus, nu reușim. Pentru că sunt la 40% din capacitate, nu pentru că nu știm noi să le exploatăm. Pentru că este acum sol și ar fi bine dacă cetățenii ar înțelege să renunțe la urmări, să renunțe la ambiții, să renunțe la ambiții prostești până la urmă.
și să strici, să rămână pe consumul, pe consumul menajer. Nu e nimic, fac risipe efectiv, spală gardul, spală drumul. Bă, efectiv risipe și treaba, pentru că e ieftin. Ne gândim în viitorul foarte apropiat, cred că vreau să le punem la punct. Punem la punct și o documentație puternică să mărim prețul la apă și la canalizare. Mai ales la canalizare, suntem foarte interesat. Noi suntem la... Dar nici nu vreau să spun ce prețul ca să mă la canalizare. Că e de râs mâine. Nu vreau să zice bani la canalizare la timpul ăsta. Poate ceva în proiectul care l-ați vorbit mai înainte, poate începem, că sunt zone unde nu există canalizare. Sunt zone. Vorbim de Creașul Obor, este cel mai vitregit. Sau asta și vizăm din la DN11, nu e canalizare. Da, da, asta e tot, asta mai sunt presii, sunt exact la zone. Ideea e că până la... Dacă începem în primăvară, să dea Dumnezeu să fie așa cum domnul noi, primăvară la anul, să avem constructori, să ne apucăm de lucrările astea. Oricum, derularea lor, cred că va fi de mii zile. De pentru că necesitatea bazinului acolo e clară, se justifică de mine, nu discutăm și îndeplinim și o condiție inclusă de crapă. Care ne solicită în mod permanent să scoatem din funcțiune bazinul care e pe terenul din stânga, pe terenul comunii bazinului. Da, și să punem ceva care se poate fi autorizat. Deci facem acum, punem un bazin 300. Două toi sunt supravăzute forări noi. Nu avem furaje noi, în bazin. Sunt în discuții cu cineva, sunt spun bine că... Să vedem dacă tot în zona și pe de acolo, este discuți în rândul de suprafață de teren, probabil nu prea scopă, că e extraordinar. Unde să mai furăm niște puțuri tot acolo? Nici măcar nu prea avem unde fura puțuri, decât tot în zona aia. Nu putem merge pe Vâlcivii, pentru că nu avem rețea acolo. Ar trebui să avem o rețea care se confirmă. Ar trebui să avem un magazinare de acolo. Ori pe partea aia, clar, nu ne putem băga până nu punem în... Dar de proiectul e cu ei. Dacă aici să putem... Da. Problema mare e că nu poți face nicio lucrare care să suprapună cu lucrările de poim. Adică aici e tabu. Nu există niciun fel de discuție. Nu, chiar de poim, dacă mă întrebam. Dacă sunt prevăzute cu folaje noi. Nu. Nu. Nu, dar pe poim, aducerea e de la Baraț. De la Baraț, da. Că să punem cu foarea Baraț și din puțurile astea la care nu de pus. Clar, de la Baraț. S-o sursă de la Baraț. S-o sursă de la Baraț. Da, dar ce e atât? Că știi cu referință când spuneți din foraj, puțurile astea foraj. Dar ce e atât ce mi-a de la Baraț? 124 de metri. Da. Îți spus, uite, am ce miți bune. Și ăla când e la Baraț, bă, dar e bun, face tot ce miți. Au fost șapte puțuri la 120 ceva, de 30 metri chiar au fost. Înțeleg și ei au ceva probleme cu puțul 2, tot din cauza rețetă. Da, au făcut mânci ceva, aia pasă în 7 și ei. Nu, da. Am mai multe întrebări legat de apă, pentru că nu primați și după aia o pune pe mai departe. Ceea ce ați spuneți întrebări de apă, vă rog, toată ziua acolo. Adică puteți să spuneți și vreți să spuneți. Nu, dar vreau să știu, de exemplu, cu... Cu ce? Cu stația de ridicare a presiunii. Am apăcat ce s-a întâmplat și dacă ați ascultat. Stația de ridicare a presiunii, de la Șiput. Așa. Când e? S-a discutat cu domnul Lilian, o pune în funcțiune și o trecut. Nu știu cât. Dar putem o pune în funcțiune, de aia de zi, tot pune în funcțiune, tot face pe drepte. Dar nu știu cum va pune ce face. Deocamdată, eu mă focusez stare pe bazinul în funcția lor. Are aia în ceața lor, urmă, să avem o magazinare la lor. Aveți? Scrieți-o spune la început. Bun. Vezi cum am omuiat, mă ne-ai încălzit. Cu domnul Ambic, legat de apă, vreau să... Legat de o mângăză? Da, vreau să-l... Dacă tot nu este frumos așa, dar vreau să-l rog pe domnul Brânză, poate invite ședință, să vină să perfecteze actele. Că el nu are acte unde stă acolo, nu are contract de apă, nu are apă metru și nici nu are casă pe numele lui și nu este nimic acolo. Deci să vină să-l perfecteze, dacă tot... Eu cred că vă referiți la proprietatea unui cetățean, fiind și Brânză mea, care nu este treaba cu dumneavoastră. Chiar nu.
Cum să nu? Bine, este treaba. Dacă nu este... Spune la producțiunea dumneavoastră, dacă aveți vreoasă probleme cu fondul funciar... Dacă nu plătești proprietatea... Hai, cu proprietatea locului, mă, de aia, domnule, ce-a zis? A zis, vă rog să-i focus pe probleme din care... Dacă are contractul, are și apometru. Nu are apometru. Dar e să poate să plătească, mă rog. Haideți fi treburi concrete. Concrete. Și dacă nu, fără capă până acum. Bun, domn Berușcă. Bun. Sincer să spun, da, mi-aș fi vrut să fie rămas domnului, aici doamna Sfărin, dar părerea mea este că dacă avem, da, dacă avem anumite supărări, eu sunt de acord, nimeni nu-i perfect. Nici domnul primar, nici domnul vice, nici toți, toți avem, da, nu poți, ești într-un domeniu în care nu poți să mulțumești cu toată lumea și cu lumea, nu poți să faci tot ce-ți doresc ceilalți dintre tine, asta e clar. Eu mi-aș dori la colegii mei consilieri, la toți, să vedem cu chestii constructive. Că parcă ne-am săturat de toate lucrurile rele se scot în față. Hai să ne gândim constructiv, ce putem să facem, să aducem mai mult bani în comun asta, să mărim, să aducem finanțele, domnul primar și pe domnul vice, la tot ce înseamnă să avem, să vedem asfalt, să vedem mai. Asta e părerea mea că aici, spre direcția asta, trebuie să ne îndreptăm. Bine, acum vorbesc, m-au trei colegi, nu se uite niciunul pe filmare, asta e clar. Dar e frustrant să auzim numai chestii negative. Acum asta văd pe doamna Sorina, fără supărare pentru respect, își dă interesul, eu apreciez și proiectul pe care, cu regulamentul pentru locul de joacă, este foarte bun. Dar acum să stai să urmărești cu primarul, cu vicele, că acum a fost vorba de domn vice. Că era mașina, da, el locuiește în comun, îți oprit în timp poate ce avea și e valabil și pentru domn primar, pentru toată lumea să pleacă să oprești cu mașina. Să stai să urmărești, mi se pare pericol, adică chiar mi se pare o chestie de copii. Nu se temi, domn primar, domn vice, ați vorbit, lăsați-vă să vorbesc eu. Că nu mai am mult de spus. Părerea mea este să ne vedem, să ne concentrăm, să aducem lucruri, să aducem lucruri pozitive în comună și să ne vedem treaba noastră. Dacă domnul vice greșește undeva, domnul primar, suiver, și când o greșește domnul primar, țin minte că și eu și alți colegi am spus. E bun să spunem, nu este nici nu e rău asta, dar hai să facem să fim pe chestii mai pozitive și mai constructive. Eu nu m-am săturat de parcă, de asta și poate liniștit în ultima perioadă. Aha. Și al doilea, chiar m-aș ruga pe domnul primar să ia considerare pentru piața sau cele două mesii tarat de piața agro. Da, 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 da. Să o luați în considerare. Să o autorizăm. Am văzut. Comun s-a gândit să fac o sesizare la DSVSA, să-i anunțe că de fapt noi avem o piață funcțională care este neautorizată. Este autorizat, este adevărat, pentru că încă n-am ajuns în stadiul în care să mergem la autorizare. Dar nici nu a fost... Suntem la fază de început. Da, dar nu a fost funcțional, nu i-a dat un lucru. Nu, nu este bine. Dar e ființat-o, efectiv. Este ființat-o. E pe lista de investiții doar, dar nu e... Este pe lista de investiții, dar nu e... Suntem un derulare cu toate... Am găsit modurile astea care sunt genii mei, au și cred că sunt foarte buni. Mi-am achiziunat, dar pentru a fi pus autorizată pe asta, mai sunt lucrări de făcut. O serie întreagă de măsuri care trebuie să îndeplinim. Care nu îndeplinim acum, trebuie că piața nu funcționează. Dar mă surprinesc. Alte lucruri, exact cum spunea tu, Lucian, e ceva pozitiv, să vezi, să... Nu neapărat să-l auzi, Doamne Ferescă, sau punctual să dai un telefon la nici, băi, vezi că nu mi se pare de mult că piața aia stă acolo și nu are autorizație de construire. Deci, tot timpul, instituții, până la urmă și financiar, sunt cheltuieli pe care statul îi face. Cu deplasare, oamenii se vină să vadă o piață care, băi, doamne, s-o mai credele, dar... E funcțional. Dar vedeți și asta, mă cu oameni se înțe pe aici, mai vin la fotbal, mai vin la asta, dar nu, nu, încă nu e în statul de funcționalitate, așa cum ar trebui să fie o viață. Adică da, timp pierdut, nervi tocat și unii care stau efectiv în birou, mai scriu câte o hârtiuță, unii chiar pe zona în care scriu hârtii, îmi citesc hârtii și cred că să-și instilă de ce găsesc. Ținere rețetei de gaze naturale, chiar văd că se lucrează intens, au ajuns și la mine de stradier, nu știam câte utilaje sunt acolo. De când preconizați că se termină?
Avem o problemă, nu prea mare, zic eu, urmează să dea răsărindea funcțiunii rețelele de astea, ca să putem să facem și noi extinderile din la ceea ce... Asta e zis, că ăsta e la proiectul 5 metri, parcă nu, ăsta care e acum, care se termină acum, cu gasele, da, cu gasele, da, începe 2,5 km, da. Care a fost aprobat inițial. Da. Abia atunci, după ce se pune asta în funcțiune, abia după aia putem să facem pașii pentru ceva. Mai avem deja să fim la certificat de urbanism, cu extindere din zona Metal Park Live-ului, Ateneului, așa. Fundul Crihanului. Corect. Mai avem o rețea acolo, la care am dat drumul, pentru că acolo avem gar și sâmbăt. Putem primi la Jujis. Cum termin aici, zilele astea, cred că termină și cu interconectarea, am vorbit cu domnul Pavel. Și el spunea că ar trebui până la sfârșitul săptămânii să fie liberi cu gazele acolo, adică să fie gaz fițeabă, ca să poată, face procesul verbal de recepție. După ce se ia procesul verbal de recepție, putem să trecem și noi la proiectare pe ei. Numai un pic o precizare, dacă domnul Mariano, niciodată nu m-am interesat, poate i-ați dat un exemplu, așa. E proprietatea lui, nu? Nu, așa, da,